Turtița fermecată. A fost odată un moș și o babă. Într-o zi, moșul o rugă pe babă: ia să-mi faci, babă, o turtiță. Din ce să-ți fac? Nu mai avem făină. Ia, mai strânge și tu pe fundul lăzii, mai mătură prin cămară și ai să adun făină cât îți trebuie pentru o turtiță. Baba strânse de pe fundul lăzii, mătură prin cămară și adună vreo 2 pumni de făină. Frământă un aluat cu smântână, făcu o turtiță și o băgă în cuptor. După puțin timp, scoase din cuptor turtița rotunjoară, rumenă și frumoasă. Baba o puse pe fereastră să se mai răcească. Turtița stătu ce stătu pe fereastră și apoi se rostogoli de pe fereastră pe laviță. De pe laviță pe dușumea, de pe dușumea spre ușă, sări peste prag în tindă, din tindă în prispă, de pe prispă în curte, din curte spre poartă, de acolo pe drum și se rostogoli mai departe. Cum se rostogolea ea pe drum, numai ce iese în cale un iepure. Turtiță, turtiță, am să te mănânc. Nu mă mânca, ochiosule, stai să-ți cânt un cântecel frumos pe care îl știu numai eu. O să-ți placă foarte mult, spuse turtița și începu să cânte. Eu sunt turtița umflată, de prin lada adunată, din cămară măturată, în cuptor sunt ruminită, pe fereastră sunt răcită. Pe bunic l-am păcălit, de bunica am fugit și de tine fug îndată, iepuraș urecheat. Și se rostogoli mai departe, chiar sub nasul iepurașului. Cum se rostogoli se ia pe drum, numai că iese în cale un lup. Turtiță, turtiță, am să te mănânc. Nu mă mânca, lupule, stai să-ți cânt un cântecel. Eu sunt turtița umflată, de prin lada adunată, din cămară măturată, în cuptor sunt ruminită, pe fereastră sunt răcită. Pe bunic l-am păcălit, de bunica am fugit. Și pe urmă am lăsat iepurașul urecheat. Degeaba lupul cască gura, fug de el, mă dau de-a dura. Și se rostogoli mai departe, chiar sub nasul lupului. Cum se rostogolea ea prin pădure, numai ce iese în cale un urs. Turtiță, turtiță, ia stai să te mănânc. Cum ai să mă mănânci tu, picioare strâmbe? Pe bunic l-am păcălit, de bunica am fugit și în urmă am lăsat iepurașul urecheat. Degeaba lupul cască gura, l-am lăsat, m-am dus de-a dura. Nu mă tem cât de puțin, căci fug și de Moș Martin. Și se rostogoli din nou, chiar sub nasul ursului. Se rostogoli ea ce se rostogoli și numai ce iese în cale o vulpe. Bună ziua, turtiță! Ce frumoasă și rumenită ești! Încotro mergi! Turtița se bucură că s-a găsit cineva să o laude. Se opri și începe să cânte. Eu sunt turtița umflată, de prin lada adunată, din cămară măturată. În cuptor sunt rumenită, pe fereastră sunt răcită. Pe bunic l-am păcălit, de bunica am fugit și în urmă am lăsat iepurașul urecheat. Degeaba lupul cască gura, l-am lăsat, m-am dus de-a lui. Nu mă tem cât de puțin am fugit de Moș Martin și de nimeni nu-mi pasă. Fug eu și de vulpe lasă. Îți mulțumesc, turtiță, i-a spus vulpea. Frumos cântecel, l-aș mai asculta odată. Așează-mi-te pe limbă și mai cântă-mi el pentru cea din urmă oară. Turtița sări pe limba vulpii, iar vulpea, ham, unghiții. Și-am încălecat pe așa și v-am spus povestea așa.